Mișoara Patrașcu. Învăț în clasa 8-a la Liceul Miguel de Cervantes și în clasa 7-a la Școala Muzicală Valeriu Poliakov. Îmi place foarte mult să cânt. De la 6 ani studiez muzica și de atunci tot mai cânt. Muzica este viața mea. Fiecare concurs a fost pentru mine o școală de interpretare și ținută scenică, unde mi-am încercat puterile și am văzut ce noi cerințe sunt în țară și peste hotare. Acum am venit să-mi încerc puterile și la concursul Eurovision Junior. Am decis să mă distrez. Nu-i problema, fără tine pot să cânt și să dansez. Dintr-o parte doar privește, taci și nu mai comenta. Uneori mă obosește peste cap părerea ta. Nu vreau să aud cuvinte de bine sau de rău. Mai bine ia aminte, acesta-i stilul meu. Nu vreau să ascult de nimeni, am propriul concept. Te uit întâi la tine, eu sfatul nu accept. Tu ai vrea să fiu mai simplă și mereu să